cald, știu că e masă, știu că e probabil al doilea program pentru cele mai mulți dintre voi. Așa că avem nevoie de însoțirea și prezența lui Dumnezeu. Să ajunge și la inimile noastre. Amin? Acolo unde sunteți, am să vă rog un singur lucru, să închideți ochii și să-mi permite să răsesc eu cu voce tare în rugăciunea asta și fie ca Domnul să asculte. Amin. Doamne, îți mulțumim că Tu ești prezent aici. Doamne, eu știu că totdeauna ești prezent peste tot, dar știu ceva. Că acolo unde se strâng 2 sau 3 pentru numele Domnului Iisus Hristos, există o manifestare specială a prezenței Tale. De aceea mă rog după masa asta, Doamne, manifestă-ți prezența aici. Îmi doresc din toată inima, Doamne Dumnezeule, ca Tu să vorbești fiecare persoană din locul acesta. Îmi doresc din toată inima, Doamne, Tu să ne cercetezi pe fiecare. Îmi doresc din toată inima, Doamne, ca fiecare om intrat în locul acesta să poată mărturisi că aici ești Tu prezent. Vreau, Doamne, ca oamenii care nu au fost de mult la biserică, în seara asta, când vor pleca de aici, să poată să spună: a fost Dumnezeu prezent acolo pentru că Dumnezeul acesta mi-a descoperit tainele inimii. Doamne, știu că Tu cunoști în adâncul ființei noastre, ce în mintea noastră, ce în sufletul nostru. Nimeni nu știe, Doamne, așa cum știi Tu. De aceea mă rog în această zi, prin cuvântul Tău, descoperă, Doamne, vorbește, Doamne, ridică, Doamne, eliberează, Doamne, vindecă, Doamne, mustră, Doamne, fă ceea ce vrei Tu să faci, dar vorbește în această zi. Voi spune, Doamne, la fel ca sutașul altă dată, nu suntem vrednici, Doamne, nu suntem niciunul dintre noi vrednici să stăm înaintea Ta, dar Te rugăm în numele Sfânt și Scump al Domnului Iisus Hristos, spune, Doamne, doar un cuvânt. Spune, Doamne, doar un cuvânt în dreptul celor întristați. Spune, Doamne, doar un cuvânt în dreptul celor ce sunt apăsați de fel și fel de poveri. Spune, Doamne, un cuvânt în dreptul celor care sunt legați de diavolul cu fel și fel de păcate. Spune, Doamne, un cuvânt în dreptul celor care caută un sens în viața lor. Spune, Doamne, un cuvânt în dreptul pocăiților care vin la biserică, dar nu mai au pasiunea aceea pentru Tine. Spune, Doamne, un cuvânt în dreptul celor care și-au pierdut dragostea din tâi pentru lucrurile spirituale. Spune, Doamne, un cuvânt în dreptul tuturor celor care în această zi au intrat în locul acesta și, Doamne, Te rog, tuturor vorbește-le prin Duhul Tău cel Sfânt. Tată din cerul, cred că Tu ești prezent în locul acesta. Am simțit prezența Ta, dar și dacă n-aș fi simțit, Doamne, prin credință în această seară, proclam prezența Ta în locul acesta și aș vrea, Doamne Dumnezeule, ca slava Ta să coboare în bisericuța aceasta. Așa cum altădată slava Ta a coborât în templul lui Solomon la rugăciunea împăratului, mă rog în seara asta, Doamne, lasă ca slava Ta să coboare aici. Slava Ta, Doamne, să copleșească fiecare persoană din locul acesta și să ne prăbușim înaintea prezenței Tale ca Ezechiel altădată, ca Isaia altădată, ca prorocii Vechiului Testament altădată și să recunoaștem, Doamne, că Tu ești Dumnezeu. Din veșnicie în veșnicie, Tu ești Dumnezeu. Slăvit să fie în veci. Slăvită să fie, Doamne, întotdeauna prezența Ta. Binecuvântat să fii, Doamne Dumnezeule, pentru că Tu meriți să fii înălțat, Tu meriți să fii glorificat. De aceea, Doamne, vin înaintea Ta și îți mulțumesc că și în această zi ne vei vorbi prin Duhul Sfânt. Amin. Acum, m-am și gândit, știți cum e, când un pastor pentecostal nu știe ce trebuie să facă, face o rugăciune. De asta încep cu rugăciune de la început. Apoi, mă tot gândesc care să fie predica aia mai scurtă. Deschideți Biblia împreună cu mine la cartea lui Iuda, pagina 1024. Când zic Epistola sobornicească a lui Iuda, există o carte de felul acesta în Biblie, pentru cei care nu sunteți obișnuiți cu Biblia, pentru că știu că oamenii când aud Iuda, în mod automat se gândesc la vânzătorul Iuda. Numai că aici e vorba de un alt Iuda. Iuda era un nume comun în vremea aceea. E vorba de fratele de trup al Domnului Iisus Hristos. De fapt, mai avem un frate de trup al Domnului Iisus Hristos care scrie o epistolă în Biblie, o carte. E vorba de Iacov. Acum citim din cartea lui Iuda, așa cum am zis, ca să se liniștească cei care atunci când aud Iuda asociază numele cu un altul. Există un singur capitol în cartea asta și o să vă citesc un singur verset. Versetul 3, Epistola sobornicească a lui Iuda și apoi ca predica totul să nu fie chiar așa scurtă, că totuși am bătut un drum de la Oradea până aici. O să vă mai citesc ceva din Noul Testament. N-am nicio problemă că vă țin în picioare, sunt sigur că rezistați. Așadar, versetul 3 zice așa. Ascultați. Preiubiților,
Pe când căutam cu tot din adinsul să vă scriu despre mântuirea noastră de obște, știu că sună mai ales pentru urechile celor mai tineri, cuvintele astea sună învechit. Cum adică mântuirea noastră de obște? Ce înseamnă asta? Adică mântuirea noastră împreună. Pentru că mântuirea se primește personal, dar ea se păstrează doar în biserică, împreună. Nu poți fi creștin de unul singur. Unii se laudă că au atât de multă credință cât să-i ducă în rai, dar nu-i aduce la biserică. Și mă îndoiesc de genul ăsta de credință. Deci, pe când mă pregătisem, mi-am făcut temele, zice Iuda, să vorbesc despre mântuirea noastră de obște și să vă scriu, m-am văzut silit să vă scriu ca să vă îndemn să luptați pentru credința care a fost dată Sfinților odată pentru totdeauna. Sunt foarte curios cum anume Dumnezeu l-a silit pe Iuda să scrie acest îndemn într-o carte scurtă din 25 de versete și să îndemne pe oameni să lupte pentru credința care a fost dată Sfinților odată pentru totdeauna. Nu ne spune cum l-a obligat Domnul să facă treaba asta. Cert e că El s-a pregătit să vorbească lucru și Domnul zice, lasă mântuirea de obște, îndeamnă-i să lupte pentru credința care a fost dată Sfinților odată pentru totdeauna. Și acum deschideți în Noul Testament, tot în Noul Testament, în Matei, capitolul 15, de la versetul 21, pentru partea a doua, predici un text în care am vorbit de multe ori, dar în seara asta îmi doresc ca Dumnezeu să-mi dea cele mai potrivite cuvinte pentru voi aici. Amin. Deci, Matei, capitolul 15, versetul 21, să găsiți mai repede pagina 941, cel mai fain zgomot în biserică, e zgomotul pe care îl fac Bibliile voastre. Acum, care aveți telefon și vă uitați și pe telefon, nu niciun păcat, dar vă uitați la textul din Biblie și vă citesc cuvântul lui Dumnezeu care zice așa. Ascultați! Iisus, după ce a plecat de acolo, s-a dus în părțile Tirului și ale Sidonului și iată că o femeie cananită a venit din ținutul acela și a început să strige către el. Ai milă de mine, Doamne, Fiul lui David! Fiica mea este muncită rău de un drac. El nu i-a răspuns niciun cuvânt. Și ucenicii lui s-au apropiat și l-au rugat stăruitor. Dă-i drumul că strigă după noi. Deci ucenicilor nu le păsa de starea acestei femei, nici de fiica ei care era muncită rău de un drac, ci lor le părea, avea o problemă că le făcea reclamă proastă că femeia striga, că avea tare. Drept răspuns, el a zis, eu nu sunt trimis decât la oile pierdute ale casei lui Israel. Acum, clar că Domnul Iisus n-a venit numai pentru Israel, de dovadă nu cred că sunteți prea mulți evrei astăzi aici. Toți suntem mântuiți prin jertfa Domnului Iisus. Numai că asta era concepția evreilor despre Mesia. Și Domnul Iisus, ca să încerce credința, îi spune acestei femei. Și să vadă care e răspunsul ei. Care e răspunsul ei? Versetul 25. Dar ea, în loc să se supere cum ne-am fi supărat noi dacă eram în locul ei, așa ne-am fi dus de numai. Dar ea a venit și s-a închinat zicând, Doamne, ajută-mă! Drept răspuns, el a zis, nu este bine să iei pâinea copiilor și să o arunci la căței. Acum parcă vorba asta e mai grea decât prima. Dacă prima dată îi spune femeie, tu ești cananită, nu faci parte din poporul evreu și eu am venit pentru evrei, acum îi zice, tu ești din categoria câinilor. Asta e o jignire foarte mare pentru vremea aceea. Versetul 27, dar ascultați ce spune, da, Doamne, a zis ea, dar și căței mănâncă firmiturile care cad de la masa stăpânilor lor, ca să vedeți că pocăința îl face pe om mai deștept și îi aduce mult bun simț. Nu poți să zici că ai Duhul Sfânt dacă nu ai bun simț. Chiar dacă nu spune. Așa e în Biblie explicit. Versetul 28. Atunci Iisus i-a zis, o femeie mare este credința ta, facă-ți-se după cum voiești. Mare lucru, numai Dumnezeu poate spune asta. N-aș îndrăzni să spun nici în dreptul unuia care are aură în jurul capului să zic, facă-ți-se după cum voiești cu oamenii înșelători. Dar Domnul Iisus, care știa ce e inima ei, a zis, facă-ți-se cum voiești și fiica ei s-a tămăduit chiar în ceasul acela. Amin. Acesta a fost textul. Puteți să vă așezați. Nu mai țin așa, așa că deja le climați. Gândindu-vă că o dată vă înălțim în picioare. Sunt în seara aceasta aici, în primul de la Oradea. Sunt un pastor oarecare din orașul Oradea, din județul. Și am venit astăzi în libertate de prietenul fratelui Liviu Știr. Mi-a zis, l-am vizitat în Statele Unite ale Americii, în stat în casa lui destul de mult timp. Și mi-a zis, când merge în România, neapărat o să merg să vezi pe tata. Și acum n-am avut ce face la un moment dat. Că, fiind prieten cu Liviu, am zis, n-ai cum să repezi pe tata. Și astăzi sunt aici și eu să mă vin cu și să vă bucurăm să fiu împreună cu voi. Eu mă uit la voi, să știți. Și
fratele mi-a zis că aș putea predica un ceas și jumătate. Că au văzut lui bănet că pot predica un ceas și jumătate. Acum mi-a zis că ar fi prea mult în seara asta, nu vreau să mă sperii. Mi-a zis o oră și jumătate, că câțiva dintre voi m-au văzut deja. Sper să nu vă crească tensiune cumva. Nu o să vorbesc chiar atâta. Acum nici nu vă garantez că nu o să fie 2 ore, știe Domnul. Pentru că eu sunt penticostal și spun penticostal. Cât de Domnul. Dar vă mai zic ceva, voi sunteți ceasul meu. Deci mă la voi și voi sunteți cel mai bun ceas. Eu înțeleg. Îmi zicea bunica, eu am crescut în biserică, tot așa, în biserica ca dumneavoastră, numai noi aveam niște bănci din lemn fără spătar. Ale erau bune că nu puteai dormi. Și îmi spunea bunica, mă, Adi, nu mai zi de ăștia care dorm, că o să vezi tu când o să îmbătrânești. Că, zice, la noi și erau lungi programele, ce drept, că începea programul la 9, se termina la 2-3. Nici nu vă dați seama după masă. Predicau 7-8 oameni. Când începea la ora 1-2, unul predica, zicea, fraților, dacă nu rezistăm în casa Domnului 2-3 ceasuri peste program, cum vom rezista în veșnicie în rai? Și în momentul ăla, copil fiind, eu mă speriam. Că mă gândeam că raiul seamănă cu biserica noastră. După ce am crescut mai mare, după cum puteți vedea, mi-am dat seama că în rai nu va fi ca biserică. Va fi mult mai bine. Dar nici n-are cum să ne placă în rai dacă nu ne place la biserică. Dar nu vreau să vă sperii. În rai nu se compară cu biserica. Nu cred că va fi așa cum ne putem, nici nu ne putem imagina cum va fi acolo. Dar unica îmi zicea, fii atent, ureze la oameni de somn în biserică. Și acum, eu vă zic vouă, astăzi. Dacă sunteți obosiți, până în 2-3 se admite că mai dorm. Dar nu mai mult de atâta. Eu mă uit la voi, sunt cu ochii pe voi, să știți că până acum n-am văzut pe niciunul de voi. Acum, dacă cineva stă cu ochii închiși să se roage, să-L binecuvânteze Dumnezeu, dar să știți că îmi dau seama dacă vă rugați sau nu. Și dacă cumva, hai să zicem că se admite că dorm până în 3, dacă suntem noi aici. Dacă cumva trece cifra peste 3, aminul e acolo. Am terminat predica și la casele tale Israel. Așa că dacă cumva vrea cineva să doarmă, vă organizați, puteți cumva. Vreau astăzi să vorbesc despre credință. Știți, auzim vorbindu-se foarte mult despre credință. De ce? Pentru că Biblia spune că dacă vrei să fii mântuit, trebuie să crezi. Ce să crezi? Că oamenii cred tot felul de prostii. Biblia spune că adevărata credință vine în urma auzirii cuvântului lui Dumnezeu. Asta spune Biblia. Adică adevărata credință se bazează pe ce spune Dumnezeu în Biblie. A crede. Nu înseamnă să cred tot ce îmi trece mie prin minte, ce mi-a zis tata, bunicul, străbunicul, sau ce am primit eu prin tradiția mea. Ce a crede înseamnă să mă bazez pe promisiunile lui Dumnezeu așa cum sunt ele în Biblie. Nu întâmplător Biblia spune, cerul și pământul vor trece, dar cuvintele mele, zice Domnul, vor rămâne mai departe. A crede asta înseamnă. A crede înseamnă să-mi bazez viața pe tot ceea ce Dumnezeu promite în Biblie. Într-o lume a durerii, să cred că va fi o viață veșnică fără durere. De unde știu asta? Că n-am văzut viața aia. Cum zice omul, mă, nu s-a dus nimeni dincolo și nu a venit înapoi. Pe ce mă bazez? Pe ce spune Dumnezeu în Biblie? A crede înseamnă să spun că într-o lume nedreaptă, cum suntem noi, într-o lume profund nedreaptă, adică vezi oameni buni care suferă și vezi oameni răi, cărora lucrurile merg foarte bine, într-o lume nedreaptă, să crezi că vine o zi în care Dumnezeu va judeca lumea cu dreptate. Bazat pe ce? Bazat pe cuvântul lui Dumnezeu. Într-o lume plină de înmormântări, și am avut o groază de înmormântări. Sunt pastor în 2 biserici mari și am o biserică, cred că e cea mai mare biserică de sat din județul Bihor. Pot să zic asta, că nu sunt de live și atunci pot să mă laud pe ea. Și am o grămadă de frați și surori în vârstă. Și am fost la o mulțime de înmormântări. Dar vă mărturisesc că n-am prins nicio înviere. Niciodată. Nu-mi plac în general înmormântările, drept dovadă, am spus-o de mai multe ori, că nu voi participa nici măcar la înmormântarea mea. O să fiu acolo, trupul meu va fi acolo, dar cu siguranță eu voi fi în altă parte. Dar eu vă spun ceva, dragii mei. Într-o lume dominată de înmormântări și de moarte, eu cred că există o zi a învierii din morți. Bazat pe ce? Fără să fi văzut nicio înviere din morți niciodată. Bazat pe ce? Bazat pe ceea ce spune Dumnezeu aici. Apostolul Pavel spune la un moment dat tesalonicenilor,
Îmbărbătați-vă unii pe alții cu aceste cuvinte. Vine o zi când însuși Domnul, cu un strigăt, cu glasul unui arangel, cu trâmbița lui Dumnezeu, va coborî din cer, iar cei care au adormit în Hristos vor învia din morți. Mai întâi vor învia cei care au adormit în Hristos. După aceea, noi cei care vom fi în viață, vom fi răpiți și spune Biblia, ne vom întâlni în văzduh pentru ca să fim pentru totdeauna cu Domnul. Pe ce se bazează asta? Pe ce spune Dumnezeu. Da, știți ce am văzut eu legat de credință? Oamenii zic așa, domnul pastor, ce spuneți dumneavoastră acolo e ok. Dar eu altfel am primit credința. Nu de mult îmi zice o doamnă, după terminarea unui program, zice, să știți că m-aș boteza. Dar eu n-am primit credința așa. Eu am fost botezată când eram mică, am avut un naș, niște nași care au crezut în locul meu și eu degeaba am predicat aceste femei, am spus, uitați, în Biblie n-avem niciun copil botezat. I-am vorbit despre faptul că în tradiția creștină, unii dintre cei mai mari părinți ai bisericii s-au botezat la vârsta maturității, cum ar fi Vasile cel Mare, Ioan Gură de Aur și alții. Femeia a stat, a ascultat și a zis, domnul pastor a zis foarte bine, dar eu nu cred asta pentru că nu așa am primit credință. Și am zis, mă, ceva nu-i regulă cu treaba asta. De ce? Că atunci când am început să fiu pastor foarte devreme, acum am 42 de ani, mulți înainte, atunci aveam 26, frații m-au făcut prezbiter o se numește, bătrâni, m-au ordinat bătrân la vârsta de 26 de ani, mai devreme, la 25 de ani, și mi-au dat delegație de păstor într-o bisericuță, așa cum e biserica asta aici, și mi-aduc aminte că le explicam oamenilor și le ziceam așa, mă, oameni buni, uite așa scrie în Biblie. Și oamenii stăteau, mă ascultau și ziceau, frate, păstor, așa. Numai că noi altfel am primit credința. Când ești dumneata aici, facem cum scrie în Biblie. Când nu ești dumneata, apoi ne lași pe noi să ne vedem de treaba noastră cum o știi noi. Bizau și pe faptul că, fiind evanghelist, eram plecat foarte mult și ziceau, când ești dumneata aici, din respect pentru dumneata, facem cum zice Biblie. Altfel zice, așa am primit credința. Și atunci mi-am dat seama că oamenii confundă părerile lor, tradițiile lor, gândurile lor, ce au primit de la tata, de la mama, de la bunicul, de la bunica, cu adevărata credință. Acea credință despre care spune Iuda că e credința dată Sfinților odată pentru totdeauna. Tot iau Domnul lăudându-se așa. Credința noastră strămoșească ortodoxă, credința noastră catolică, credința noastră... Ba iau și pe ai noștri zic întreaba asta și tot mă minunesc. Credința noastră pentecostală, baptistă. Dragii mei, vreau să vă spun ceva. Nu există nici credință baptistă, nici pentecostală, nici ortodoxă, nici catolică, ci există o singură credință dată Sfinților odată pentru totdeauna, care ne duce în cer. Și despre această credință vreau să vorbesc în această zi. Asta e credința care îți dă putere atunci când treci prin necaz să mergi mai departe. Asta e credința care îți dă putere atunci când stai lângă mormântul copilului tău să faci ce am văzut un prieten de-al meu făcând atunci când și-a mormântat singurul copil, înainte să fie trupul lui băgat în mormânt, înainte ca trupușorul micuț să fie pus în mormânt, acest om l-a sărutat pe copilul lui pe frunte, i-a luat mânuțele lui mici în mâinile lui mari și sărutându-l i-a zis, la revedere. Asta e credința. O încredere neclintită în promisiunile lui Dumnezeu. Lângă mormânt să crezi în învierea morților, bazat pe un singur lucru, pe ceea ce Dumnezeu promite. Fără să vezi și fără să simți nimic. Pentru că Biblia spune că noi nu mergem prin vedere, ci noi trăim prin credință. Îi aud pe mulți spunând, Domnule, dar eu în lumea asta numai necaz, numai dureri de spate, numai pierderi financiare, numai încercări. Ascultă-mă bine, singurul lucru care îți poate da putere într-o lume dominată de boală, de necaz, de suferință, de pierdere, este o credință autentică, adevărată, reală, nu o credință închipuită, nu o credință sentimentală, nu e ceva care te lovește dintr-o dată, dragii mei pentecostali. Și vă spun în calitate de pentecostal, tata pentecostal, bunicul, străbunicul. Unii confundă credința cu doar o emoție. Băi, am venit la adunare, am simțit așa un fior și după aia, mâine ce fior mai simți? Cum ai ieșit din biserică, te lasă fior. Și aici simți dintr-o dată ceva și de câte ori vii la biserică, mă, ai vrea să simți foc din cer, să vezi foc din cer. Exact ca Ilie altă dată care face o rugăciune. Haideți să vă spun ceva. Știți că puterea rugăciunii nu se vede în cât de lungă e rugăciunea? Nu mă iertați că vă zic asta. Și puterea rugăciunii se vede în ce se întâmplă nu în timpul rugăciunii, ci ce se întâmplă după rugăciune. Amin. Pentru că poți sta să te rogi 2 ceasuri aici și când ai ieșit afară nu suporți pe ăla, nu mai vezi pe celălalt, vorbești de rău, faci o grămadă de lucruri și rugăciunea aia nu te-o schimba cu nimic. Dar uitați-vă în Biblie, oamenii lui Dumnezeu când se roagă în public nu fac cine știe ce rugăciuni lungi.
Ilie face o rugăciune scurtă, Doamne, fă să se vadă astăzi în Israel că Tu ești adevăratul Dumnezeu și vă aduceți aminte de momentul ăla când Dumnezeu trimite foc din cer peste jertfă și când tot poporul, mii de oameni adunați acolo, e o imagine, ce n-aș fi dat în vremea aia să fie telefoane, cineva să filmeze. Imaginea aia spune Biblia că tot poporul adunat acolo se prăbușește cu fața la pământ, declarând un singur lucru, Domnul este adevăratul Dumnezeu. Domnul este adevăratul Dumnezeu. Domnul este adevăratul Dumnezeu. Îmi doresc în seara asta ca prezența lui Dumnezeu să fie simțită de noi toți. Și dacă nu simțiți, n-ați simțit până în momentul ăsta nimic, rugați-vă lui Dumnezeu în inima voastră și spuneți lui Dumnezeu, Doamne, dacă ești prezent în locul acesta, vreau și eu să simt prezența Ta. Aș vrea ca toți cei ce suntem în locul acesta, cuprinși de acest entuziasm, de această bucurie a prezenței lui Dumnezeu, să putem exclama ca evrei altădată, Domnul este adevăratul Dumnezeu! Domnul este adevăratul Dumnezeu! Domnul este adevăratul Dumnezeu! Credința asta îți dă putere. Mi-aduc aminte că eram la începutul slujirii mele când m-am dus într-o casă foarte sărăcăcioasă. Era o femeie acolo, bolnavă de distrofie musculară, paralizată de la gât în jos, abandonată de bărbatul ei, abandonată de copii. Și lângă ea era o mamă bătrână care se îngrija de această femeie. Și m-am dus acolo, m-am gândit că va începe să se plângă. Pentru că noi români ne plângem când ne merge bine, ne plângem când ne merge bine să nu ne ceară careva ceva. Când ne merge rău, ne plângem că avem toate motivele să ne plângem. Și femeia asta zice, frate, zice, mulțumesc lui Dumnezeu pentru tot ce mi-a dat. Nu voi uita imaginea niciodată și nu sunt cuvintele astea. De ce? Pentru că eram foarte tânăr și m-am tot uitat să văd ce-o primit femeia asta? Ce are? Avea o masă verde, știți, mobilierul ăla pe care îl aveau bunicii, ăla verde, nu știu dacă era la modă, dacă am era tot în casă grădină. Era o masă verde, pe masa aia erau niște flori și tot m-am uitat, mă, ce are femeia asta? Că i-au zis să-i mulțumesc lui Dumnezeu pentru tot ce mi-a dat. M-am tot uitat acolo, n-am nimic, casa goală, patul ăla, pe jos pământ. Acum toate casele sunt pe pământ, dar casa asta avea pământ bătut pe jos. La noi în Bihor se numește vatră. Nimic altceva. Nu știu câte case mai sunt astăzi așa. Dar femeia asta continua și a zis așa, îi mulțumesc lui Dumnezeu că în ciuda situației în care mă aflu, Dumnezeu mi-a dat putere să nu-mi pierd credința și mintea. Credința e cea care îți dă putere în cele mai grele momente din viața ta să-ți păstrezi mintea întreagă. De ce? Pentru că te bazezi pe promisiunile lui Dumnezeu. Aș vrea, în momentele care vor urma, noi deja și 20, este numai la introducere. Zic, introducere. Vă zic asta ca să vă încurajați. Aș vrea acum să vă spun ce este credința în 3 feluri, prin negație. Adică, ca să înțelegem ce e credința, o să vă spun ce nu e. Ce cred oamenii că e greșit. 3 lucruri. 1. Credința nu e o religie, nu e un sistem religios. Ea e o relație cu Dumnezeu. Nu că ați auzit asta de multe ori. Dar dați-mi voie să vă explic. Dacă vă uitați în Biblie, la un moment dat, în Cartea Evreilor, e un text foarte cunoscut care vorbește despre credință. În Evrei, capitolul 11, toată lumea știe textul. Evrei 11 zice așa. Credința, versetul 1, este o încredere neclintită în lucrurile nădăjduite, o puternică încredințare despre lucrurile care nu se văd. Și acum zice versetul 4 așa. Prin credință a dus Abel lui Dumnezeu o jertfă mai bună decât Cain. Cum adică prin credință a dus Abel o jertfă mai bună decât Cain? Adică, noi zicem, de multe ori am auzit pe mulți zicând că Dumnezeu a apreciat la Abel că avea o jertfă de sânge din animalele turmei lui. Și Cain din roadele pământului. Dar Biblia nu ne spune că Dumnezeu la asta s-a uitat. Biblia spune că s-a uitat la inima lui. Adică Dumnezeu nu s-a uitat la jertfă în primul rând. Cum Dumnezeu nu se uită în primul rând la forma adunării la care tu te duci. Cum Dumnezeu nu se uită în primul rând la jertfa cu care tu te lauzi. Bă, ce jertfă avem noi, ce să cântă la noi în adunare, să vezi ce cântări extraordinare, sunt și predicatori. Nu că noi ne laudăm fiecare cu jertfa. Așa facem noi. Toți oamenii se laudă cu jertfa lor. Noi pentecostale, noi baptiști, noi ortodoxi, noi catolici. Dar eu vă spun ceva în seara asta. Dumnezeu se uită la calitatea inimii. Și spune Biblia că Dumnezeu când s-a uitat la Abel și la Cain, nu se uită în primul rând cât de bună e jertfa lor. Cu toate că așa contează. Și Dumnezeu se uită la cât de bună e inima lor și dacă în inima lor există sau nu credință. Pentru că unii sunt interesați numai de jertfă. Ce înseamnă asta? Adică, bă, voi aveți la biserică la voi cruce. N-aveți.
Bă, aveți, am văzut că am împărțit Biblie la un moment dat, prin orașul Oradea și echipa noastră de evangelizare, trebuiau neapărat să aibă cruce, că unii nu primeau Biblia, Dumnezeu, dacă nu e cruce. De ce? Că unii se uită numai la asta. Dar voi, ce aveți acolo? Cine e în față la voi? Cine predică la voi? Cum se cântă la voi? Și unii se uită, bă, dar să pune pe genunchi, dar să stăm în picioare. Unii se uită numai la jertfă. Dar vreau să vă spun ceva astăzi. Poți să stai într-un picior, dacă n-ai o inimă cu credință, nu-ți folosește la nimic. Poți să faci botezul în apă de mai multe ori, dacă vrei. Dacă nu-i făcut cu credință, nu-ți folosește la nimic. Poți să participi la cina Domnului, dar dacă nu există credință adevărată, adică o relație cu Dumnezeu, nu-ți folosește la nimic. Adică, ce vreau să vă spun, oameni buni? În primul rând, credința nu e o religie, nu e un sistem religios. Unii oameni, asta pricep din credință. Bă, păi eu am credința mea, fiecare cu credința lui. Știi ce spun oamenii? Că eu am credința mea. De cele mai multe ori, de fapt, ei spun, eu am religia mea. Eu am biserica mea. Lasă-mă cu religia voastră, că și am religia mea. Dar noi, oameni dragi, nu vă spunem în seara asta să veniți la o religie mai bună. Nu vă spunem să veniți la o biserică mai faină ca voastră. Nu vă spunem să vă spunem că să veniți la un preot mai interesant decât preotul vostru, nici la niște oameni sau la un diacon care știe cânta mai bine, ci vreau să vă spun, veniți în această zi la un Dumnezeu care e bun și bunătatea Lui vă îndeamnă la un singur lucru. Așa zice Biblia, la pocăință, la nimic altceva. De-aia vreau să vă întreb, și ascultați-mă, fiți pe față, haideți să fim mai tineri. Aveți o relație personală cu Dumnezeu? Nu? Cu doi eu zis amin. Mai îndrăznesc să vă întreb o dată. Dar nu trebuie să ziceți cu voce tare. Aveți o relație personală cu Dumnezeu? Dar ce înseamnă asta? Amin. E bine să zicem acum că... Dar ce înseamnă asta? Și ce înseamnă asta? Orice ar fi, să fii într-o continuă conexiune cu Dumnezeu. Zice Biblia așa, rugați-vă neîncetat. Nu, asta înseamnă. În orice moment. Uite, casa asta se va numi cu o casă de rugăciune. Eu vă întreb, voi vă rugați acum? Deci, frate, ascultăm predica. Dar eu vă spun ceva. Fiți atenți. Dacă tu și în timpul predicii vorbești cu Dumnezeu, de exemplu, că predicatul nu e perfect. Nu ziceți amin cu eu personal. Dar tu te rogi la Dumnezeu și zici, Doamne Dumnezeu, eu am la biserică astăzi, nu să-l ascult pe Adi Mocan, nu știu ce oameni cântând, eu vreau ca tu să-mi vorbești. Dacă tu comunici cu Dumnezeu, Dumnezeu comunică cu tine prin ceea ce predicatorul vorbește. Dacă tu vii și stai ca la un spectacol și zici, parcă părinte e mai interesant. Te duci acasă exact la fel cum ai venit. Tu n-ai decât o religie. Ai venit într-o altă biserică. Mă, dar interesant acolo. Mi-a plăcut să ce vor cânta. Tu mai zici niște poezii. Au venit un predicator, au zis și mă, voi aveți o religie interesantă. Nu te plictisești. Dar la cine folosește? Că nu e divertisment aici. Nu vine la biserică să ne distrăm. Și vreau să vă spun ceva, dragii mei. Credința nu e sistem religios. Credința în relație personală cu Dumnezeu. Ce înseamnă asta? Adică, tu ai dreptul să vorbești cu Dumnezeu prin credința ta în Iisus Hristos. Tu și cu mine n-am fi avut dreptul acesta. Biblia spune că noi suntem păcătoși. Niciun om, și ascultați-mă cu mare atenție, niciun om din lumea asta, în frunte cu mine, și dăm orice exemplu vreți, nu-i vrednic să stea în prezența lui Dumnezeu. Biblia spune că toți oamenii au păcătuit și sunt lipsiți de slava lui Dumnezeu. Dumnezeul nostru este sfânt, un infinit de ori sfânt. Și dacă ai făcut o singură greșeală, e ca și cum ai fi călcat toată legea. Prin urmare, nimeni nu era vrednic să stea în prezența lui Dumnezeu. De aceea, Dumnezeu l-a trimis pe Iisus Hristos, Fiul Lui, în lumea asta, să moară pentru păcatele noastre. Dar slavă Lui, că n-a rămas mort, ci a înviat, ci este viu în vecii vecilor. Și credința mea în El îmi dă dreptul să mă apropii de Dumnezeu. Nu pe baza faptelor mele, nu că mă socotesc mai bun decât alții, ci pentru că Biblia spune în Romani, capitolul 1, că prin credința în Iisus Hristos sunt considerat neprihănit. Nu sunt neprihănit, sunt socotit neprihănit prin credința mea în Iisus Hristos. Și Pavel spune acolo că și mie nu este rușine de Evanghelia lui Hristos. În altă parte spune, pentru că ea este puterea lui Dumnezeu. Puterea lui Dumnezeu pentru cine? Pentru aia care cred. Dacă în această zi crezi că Iisus Hristos e Fiul lui Dumnezeu, care a venit în lumea asta să moară pentru păcatele tale, credința acționează cu putere în viața ta. Și tu care spui, bă, dar nu mă pot lăsa de păcatul ăsta, eu m-aș pocăi, dar nu mă pot lăsa de țigară, nu mă pot lăsa de droguri, nu mă pot lăsa de curvie, nu mă pot lăsa de minciună. Tu poți să faci pasul ăsta cu o singură condiție, să crezi. Fără credință, ai o religie. Vorbești cu Dumnezeu personal.
Uite, Domnul Iisus când învață pe ucenici să se roage și cum le spune? Voi când vă rugați, ce să faceți? Spuneți, repetați după mine, Înger, Îngeraș și Înger, Tatăl nostru. Nu? Ce zici? Să nu bolborosiți aceleași oameni. Dar cum să vă rugați? Hai că toată lumea știe. Rugăciunea domnească. Cum e? Ziceți, doar. Cum e? Ziceți. Tatăl nostru care ești în cer. Știți cum e acolo? În original. E Aba, tăticul meu care ești în cer. Adică vorbiți cu Dumnezeu cum ați vorbit cu Tatăl vostru. Vorbiți cu Dumnezeu așa. Apoi noi, câteodată, îi predicăm lui Dumnezeu în rugăciuni. Mă tot gândesc că de multe ori rugăciunile noastre sunt băltoia de lângă, nu către Dumnezeu. Avem niște rugăciuni, măi, asta de lângă mine să fie, da. Ce, ăsta e pocăit, nu pare ipocrit, dar după cum se roagă. Vorbiți cu Dumnezeu. Rugăciunea această comunicare personală cu Dumnezeu. N-ai cum să te lași de păcatul din viața ta dacă nu înțelegi asta. De exemplu, sunt oameni nervoși. Unul mi-a zis că s-a pocăit, dar el e nervos. Neam de neamul meu a fost nervos, tata mai nervos, bunicul zice când se enerva odată. Dar am zis, măi, eu știu pe unul care era mai nervos decât neamul vostru la un loc. Numele lui e Moise. Vă aduceți aminte de el? Ăsta când s-a enervat, când s-a enervat odată, l-a și omorât. Ăla pe care se enervase. Și știți cum a schimbat Dumnezeu? Din Moise cel nervos, în cine? În Moise cel mai blând. Mă, tu poți fi cel mai blând om din Săcălați, de la tine din stat, unde vrei tu, o singură condiție. Să ai o relație personală cu Dumnezeu. Vă dau exemplul meu. Eu umblu mult cu mașina. Și acum, întotdeauna când umbli mult cu mașina, alții ies cu mașina în fața ta. Tu niciodată nu. Sau se mai întâmplă, niciodată. Și acum cât ai fi de pocăit și de pastor, dacă stai unul calea și trebuie să filmezi brusc și ai în spate ceva chestie, și te zboară, vă spun că nu prea e. Firea pământească din noi, eu asta nu uit, că din momentul, am înțeles asta după botez. Deci cum am ieșit din apa botezului, unul mi-a pus piedică, dar cu intenție. N-am zis nimic. Și mi-am dat seama că firea pământească din noi, că zice Pavel la un moment dat, o, nenorocitul de mine, cine mă va scăpa de trupul acesta de moarte? Iată că vreau să fac binele, dar răul ce face? Depinde de mine. Mă rog, tot încerc să mă rog, dar gândul zboară în altă parte. Încerc să citesc din Biblie, dar tot TikTok ajung. Care e soluția? Relația personală cu Dumnezeu. Pentru că în momentul ăla fac în felul următor. În taie se zice mânul calea. Și în momentul ăla știu că Dumnezeu e acolo. Și primul meu gând nu se îndreaptă spre El. Pentru că dacă s-ar îndrepta spre El, n-ar fi cele mai spirituale cuvinte. Și atunci, primele mele gânduri și primele mele cuvinte se îndreaptă către Domnul. Și zic, Doamne, ai milă de ăsta, că la cum conduce, prea departe n-ajunge. Și dintr-o dată mi se schimbă vocabularul. De ce? Pentru că eu am o relație personală cu Dumnezeu. Și am înțeles treaba asta. Dacă aș avea o religie, aș veni, bucura, aleluia, fain a fost. Cum aș ieși afară, cum aș fi alt om. Dar tu trebuie să înțelegi, dragul meu frate și soră, că Dumnezeu e cu tine acolo. Când stai întins în pat și seara îți aduci aminte de toate lucrurile rele pe care ai trecut și poate câteodată îți vine să plângi. Vreau să-ți garantez ceva. Dumnezeu vede și Dumnezeu știe. În cele mai disperate situații din viața ta și în cele mai fericite momente din viața ta, Dumnezeu e acolo, El vede și știe. Și dacă tu ai o relație personală cu El, vorbești cu El și spui, Biblia spune că noi n-am primit un duc de care ne face să strigăm Ava, adică tăticul meu din ceruri. Din momentul în care crezi în Iisus Hristos în mod real și ai credință adevărată, Dumnezeu toarnă în noi Duhul Lui cel Sfânt, asta spune Biblia. Adică Dumnezeu e prezent în noi. Și avem dreptul acesta de a vorbi personal cu Dumnezeu. Nu avem nicio altă șansă, vă garantez. Altfel vă chinuiți, vă provocați, îi vezi pe unii, Doamne, îi vezi pe mulți că lasă că mă chinui acum, dar voi fi fericit în rai. N-ai cum. Nu poți fi pocăit dacă ai o religie. Poți fi un trist și bisericile noastre pline de oameni, îi vezi plini de judecată, plini de amărăciune și zici, mă, da, nu-i dragostea lui Dumnezeu. Mi-a plăcut de voi astăzi cum m-ați cântat, fratele și sora, ați fost foarte simpatici. Naturalețea cu care ați cântat. Mi-a plăcut mult de voi. Mi-a plăcut că ați cântat cu pruncii ăștia, că au cântat cu violile aici în față. A fi pocăit nu înseamnă să stai așa tot timpul. Nu să fii tot timpul nervos. Că știți că Biblia spune că una din roadele Duhului Sfânt e bucuria? Amin.
Să ne dea Dumnezeu bucurie. Dacă ești un om religios și nu ai o relație cu Dumnezeu, bucuria va fi zero. Dacă vrei să ai bucurie adevărată, trebuie să ai o relație personală cu Dumnezeu. Și nu e o viață mai frumoasă decât viața trăită cu Dumnezeu, dar în mod real. Nu unul care urmează pe Dumnezeu să nu mă trăznească, să nu se întâmple ceva, ci unul care îl are pe Dumnezeu în viața lui în fiecare zi. Slăvit să fie Domnul. Adică să fie la punct pentru da. Credința lui, ce-am zis? Vă mai aduceți aminte ce v-am zis? Vezi acum. Nu-i religie, ci relație cu Dumnezeu. Punctul 2. Credința nu-i teorie. Iacov scrie o carte în care zice așa. Tu care zici că Dumnezeu este unul, bine zici. Dar și dracii cred și să și înfioară. Mulți în țara asta, eu am rămas șocat când s-o căpune și înțământul și când am văzut câți oameni se declară creștini. Iarăși 90% din români se declară creștini. Și te tot gândești, bă, dar cum 90% se declară creștini când biserica, de exemplu biserica ortodoxă, care are cei mai mulți oameni, de departe cei mai mulți români se declară ortodoxi, are în seara de înviere, deci când merg cei mai mulți oameni la slujbă, deci în seara de înviere, atunci e ratingul cel mai mare, 11% de oameni se duc la biserică în seara de înviere. M-am gândit, mă, cum e țara asta? Ei se declară cei mai mulți. Nici măcar de înviere nu se duc la biserică. Și atunci cei mai mulți se spun 11% din biserică. Și m-am gândit, cum în țara asta în care omul trece pe lângă Sfânta Biserică, își face o cruce și după aia blestemă pe același Dumnezeu. Cum e posibil așa ceva? Cum să fim într-o țară în care cei mai mulți oameni se declară creștini, dar în același timp, tot la al doilea, al treilea cuvânt de la modă să bleste numele lui Dumnezeu? Cum e posibil într-o țară în care ne declarăm creștini să avem 30 de milioane de avorturi în ultimii ani? Cum e posibil ca într-o țară care se declară creștină să existe, Dom'le, în fiecare zi atât de multe încălcări ale cuvântului lui Dumnezeu? De ce? Pentru că avem noi români o vorbă tare. Zice, teoria ca teoria, dar practica ne omoară. Știți că mulți cred că a crede ei nu mai avea o teorie? Adică mulți zic așa, domnul pastor, eu cred tot ce ziceți dumneavoastră și eu am credință. Eu cred și mi-a zis unul tare, era după terminarea unui program undeva în sudul României, într-un cămin cultural, la final vine un domn care era bine aburit de alcool, băuse, avea să se ia pe picioare și vine la mine și zice, domnul pastor, eu cred tot ce a zis. Se uită la mine și zice, noi doi, zice, avem credința la fel. Nu am uitat la el. I-am zis, bă, noi doi nu credem la fel. Și am intrat cumva așa, să încerc cumva să comunic, așa cu oamenii, trebuie să comunici pe înțelesul lor. Degeaba altfel vorbești degeaba. I-am zis, uite-te la mine, zic, noi doi nu credem la fel. Măcar într-un punct credința noastră diferită. Ar fi multe, dar unul 100%. Eu, de exemplu, nu cred că un om credincios ar trebui să fie cum ești dumneata acum, mor de beat aici. Zice, Dom'le, aveți dreptate. Și eu cred exact cum a spus dumneavoastră. Nu am mai luat fără cuvânt. Deci omul credea toți. No. Cam așa e cu omul. Vine la biserică și zice, domnul pastor, așa cred, tot ce a zis. Nu a zis, bun, dar acum să pui în practică. Apoi asta. Greu. Știi ce zice acolo? Credința nu numai o teorie. Că mulți zic, bă, eu am o teorie bună. Tu poți să ai cea mai bună teorie, superbă, extraordinară, dacă teoria asta nu schimbă viața cu nimic. Degeaba zici tu că ești pentecostal dacă tu sfânt, nu-ți călăuzești în viață. Degeaba spui tu că ești baptist dacă botezul tău a fost făcut numai de dragul părinților. Și numele tău înseamnă botezat, că asta înseamnă baptist. Degeaba spui tu că ești ortodox dacă nu ești cu adevărat drept credincios. Și degeaba zici că ești catolic. Catolic înseamnă că aparții Bisericii Universale. Dacă în mod sufletesc, real, nu aparții Bisericii lui Dumnezeu. Degeaba zici că ești reformat, că din reformă nu a rămas decât forma. Dacă în modul cel mai real și adevărat, teoria nu schimbă cu nimic viața. Voi care aveți copii, nu ați observat că degeaba au teoria bună. Pruncii voștri, adolescenți, tineri, au teoria bună. Așa mi-a zis o soră de simpatică, o fost simpatică, zice, frate, păstor, acum uite cum e treaba asta. Zice, oricât mâna mea nu mai ajunge nici la dule. Nu mai ce să fac cu el. Ea era micuță să sta basketbalist. Nu știu că generația asta e o generație mai înaltă, așa. Și ea micuță zice, uite, mâna mea nu mai ajunge nici măcar la dule. Tot încerc. Și informațiile le are, că i-am zis, ăsta nu mai ce să-i predici, le știe, toate predicile le-au auzit, deci n-are treabă.
Și a zis, soră, și dacă l-ai apucat de guler, și dacă l-ai putea clătina o leacă, nu să coboare informația de aici, ia uitați, de aici, aici, de o distanță de o palmă, de la minte la inimă. Dar dacă nu coboară de la minte la inimă să schimbe viața, nu-ți folosește la nimic. Dar i-am zis, soră, fiți atentă, dacă mâna dumneavoastră nu-i ajunge la guler, mâna lui Iisus îi poate ajunge la inimă. Și așa s-a întâmplat. Femeia asta mi-a zis, după aceea mi-a zis, frate, zice, așa a fost. Mâna mea nu-i mai ajungea nici la guler, dar mâna lui Iisus i-a ajuns la inimă și a schimbat viața. Pentru că a crede nu înseamnă doar să ai un set de valori teoretice, ci a crede înseamnă să ai o viață schimbată. Și o viață schimbată în viața ta o poate aduce unul singur. Și acela este Iisus Hristos. Mai zic o dată, acela este Iisus Hristos. Mai zic o dată, acela este Iisus Hristos. Și nu vreau să știu nimic altceva în mijlocul vostru decât pe Iisus Hristos și pe El răstignit, zice Apostolul Pavel cu bisericii din Corint. Și nu vreau să știu nimic altceva, biserică din Săcălază, după masa asta, aici, în adunare, decât pe Iisus Hristos. El se poate atinge de viața ta. El îți poate schimba destinul pentru totdeauna. Nu teoria pe care ai învățat-o și care e la nivelul minții tale, dar nu coboară. Da, teoretic știi, dar viața ta rămâne la fel. De ce? Pentru că încă Dumnezeu n-a transformat în viața ta teoria în practică. În momentul în care te pocăiești, Dumnezeu transformă teoria în practică. De aceea rugăciunea mea în seara asta este: trimite, Doamne, Duh de cercetare, fă să simțim apropierea ca să putem sta în picioare, prorocește învierea. În seara asta avem nevoie ca Dumnezeu prin Duhul Sfânt să se atingă de mințile noastre și mai ales de mintea celor care au teoria bună, dar de practica dezastru. Dumnezeu o poate schimba. Amin. Amin. Mă uit și la ce să știți că în ceas am zis. Punctul 3. Mai am încă puncte multe, dar. Deci punctul 3 am zis așa. Credința nu e ce? Nu-i religie. Așa, bine zis. Nu-i religie, ci relație. 2. Nu-i teorie, ci practică. Al treilea lucru. Credința nu-i ce vreau eu, ci credința e ce vrea Dumnezeu pentru mine. Nu, aici e greu să zici. Nu am câțiva frați mai bătrâni în zis. Și vreți să vedem. Credința nu ce vreau eu. Că mulți zic, eu am crezut că Dumnezeu să facă așa și Dumnezeu nu a făcut. De fapt, tu n-ai crezut, ai vrut. E mare diferență. Tu vrei, de exemplu, vă dau un exemplu. Fratele meu, Călin, care și el e pastor, a avut o fetiță bolnavă de leucemie, într-o formă foarte gravă. Când Abigail a fost diagnosticată cu leucemie, avea 6 ani. Chiar înainte de Crăciun. Mi-aduc aminte că doctorii au zis că dacă va supraviețui primei nopți în spital, are o șansă să scape cu viață. Era alergică la anestezie. Și nu putea să ia tratamentul cu anestezie, trebuia administrat un tratament foarte dureros, direct în coloană. Și mi-aduc aminte că fratele meu, era pastor și atunci, se ducea la copilul lui și se prostea ca să-l facă să râdă. Să facă pe fetița lui să râdă. De ce? Ca să poată suporta tratamentul. Și fetița, cu mânuțele ei mici, îl lovea și zicea, a fost de 6 ani. Dacă mă iubești, mă duci acasă. Și el îi zicea, pentru că te iubesc, te țin mai departe aici. Câteodată noi zicem lui Dumnezeu, Doamne, eu cred că ar fi mai bine așa. Și Dumnezeu zice, nu. E mai bine pentru tine lucrul ăla dureros prin care treci. Credința nu e ce vrei tu să se întâmple cu viața ta, ci credința e ceea ce face Iisus în grădina Ghețimani când se roagă și zice, Tată, nu voia mea să se facă. Îndepărtează de la mine paharul acesta. Dar nu voia mea să se facă, ci voia ta să se facă. A crede înseamnă să spui lui Dumnezeu, Doamne, nu prea aș vrea să mă botez în apă, că dacă m-aș boteza, neamul ar fi împotriva mea. Dar nu voia mea să se facă, ci voia ta. Doamne, nu prea aș vrea să mă duc la pocăință la biserică, dar Doamne Dumnezeule, nu voia mea să se facă, ci voia ta. Doamne, eu nu vreau să mă las de păcatul ăsta, dar nu voia mea să se facă, ci voia ta. Asta e credința. Credința e o acceptare necondiționată a voii lui Dumnezeu. Noi de multe ori confundăm voința noastră cu credința. Și zicem, dar eu am crezut că Dumnezeu să facă asta și alaltă și Dumnezeu nu mi-a onorat credința. Greșit. Știți? Vă mai dau un exemplu. Că am vrut că la exemple sunteți pe fază și vă înțeleg. Când eram copil la noi în sat, era un supermarket, se numea Cooperativa Agricolă de Producție. La acest supermarket erau doar 2 feluri de bomboane. Astea erau dulciurile atunci.
Acum, ăștia mai tineri, dacă vă întrebați de ce părinții voștri au probleme cu dantura, unul din motive erau în boalele astea. Mi-aduc aminte că odată, într-o noapte, într-o seară, când bunicul a venit de la coasă, dacă vă mai aduceți aminte de vremurile de altă dată, a venit după o zi grea de coasă, a venit acasă și eu eram în pat cu bunica și am început să strig cât puteam de tare. Vreau bomboane, vreau bomboane. Săracul bunicul, pot și cu din Biblie, s-a rugat și a făcut să doarmă, dar n-are cum să doarmă, că eu aveam o voce de viitor ridicată pe Nicostan. Vreau bomboane, vreau bomboane, vreau bomboane. La un moment dat, cu toată răbdarea lui, se ridică în picioare, era un om hotărât, cum erau bărbații altă dată, nu ca astăzi. Nu se compară, nu se mai fac bărbați de genul ăsta. Trecut pe război, vine către bunica, se uită la bunica așa și zice: mă, femeie, ce trebuie la punctul ăsta? Nu, niciodată, bunica nu zice. Zice, nu știu ce trebuie, zice ea. Și zice, lasă că știu eu ce trebuie. Și îmi dă o palmă. Nu eram în muie între mine. Acum, ce vreau să vă spun cu asta, următorul lucru. Știți care e mora la poveștii mele? Tu îi ceri lui Dumnezeu bomboane și El știe că tu ai nevoie de o palmă. Tu vrei de la Dumnezeu bomboane și El știe că tu ai nevoie de fapt de o palmă. Tu îi ceri la Dumnezeu să-ți rezolve durerea de spate și Dumnezeu zice, mă, dacă ăsta îi rezolv durerea de spate, ăsta nu mai îl vezi pe genunchi niciodată, dar așa lasă-i durerea că nu mai prins la rugăciune. Tu îi ceri lui Dumnezeu să-ți rezolve problema și zici, Doamne, păi dacă tot am venit pe aici, rezolvă problema. Și Dumnezeu zice, nu, nu, eu așa te țin. Pentru că Pavel, apostolul, marele apostol, îi zice, de 3 ori m-am rugat lui Dumnezeu același lucru. Doamne, îndepărtează de la mine boala asta, țepușul acesta, ăsta e cuvântul pe care Pavel îl folosește acolo. Și de fiecare dată, zice Pavel, am venit un singur răspuns. Harul meu îți este de ajuns. Pentru că spun și ție, dragul meu și draga mea, dacă n-ai fi trecut în viața asta prin cât ai trecut, în seara asta n-ai fi în biserică la pocăință. Dacă n-ar fi îngăduit Dumnezeu peste casa ta, peste familia ta, peste trupul tău, peste viața ta, necazurile prin care ai trecut, în seara asta n-ai fi pășit vreodată într-o biserică. Dar Dumnezeu a îngăduit să treci prin toate acestea. De ce? Pentru că în seara asta să vii aici și să auzi un cuvânt din partea lui Dumnezeu, prin care îți voi spune așa, lui Dumnezeu îi pasă de tine. Lui Dumnezeu îi pasă de tine mai mult decât le-a păsat părinților tăi. Lui Dumnezeu îi pasă de tine mai mult decât îți pasă ție. Dumnezeu te-a iubit atât de mult că a trimis pe Fiul Lui în lumea asta să moară pentru păcatele tale și șansa ta în această zi să te pocăiești și să-ți fie schimbată viața e să ai o relație personală cu El și să zici, Doamne Dumnezeule, am nevoie de Tine. Amin. Amin. Chiar dacă a zis amin, să știu, unii credeți că aminul la final. Nu, să știți că la mine și pe la mijloc. Acum, deja e și 42, extraordinar. Predică aproape pe un ceas. Totuși, eu mă uit la fețele oamenilor. Știți cum e să termin predica? Că oamenii zic, bă, mai trebuie să mai țin. Dacă îi vezi, nu se mai termină, atunci nu e ok, să știți cum e. Deci am 3 puncte, aș mai avea 3, dar le zic mai rapid. Apoi dacă Domnul face să coboare Duhul Sfânt într-un mod extraordinar, amin. Amin. Am zis 3 lucruri. Ce e credința prin negație? 1. Credința nu-i religie, ci relație. 2. Credința nu-i teorie, ci practică. 3. Credința nu-i ce? Ce vreau eu și ce vrea El. Amin. Amin. Și acum, la textul ăsta pe care l-am citit a doua oară, că probabil ziceți, mă, frate, nu uita cu citit textul. Nu am uitat, să știți. Cu femeia asta din Matei, capitolul 15, care vine la Domnul Iisus, că avea o fetiță îndrăcită, și spune Biblia că fetița asta probabil era bolnavă, că spune ultimul verset citit, că fiica ei s-a tămăduit chiar în ceasul acela. Deci probabil că problema ei era o problemă de sănătate. Ea vine la Iisus și o să vă spun 3 calități ale omului credincios. Încă 3. 1. Prima calitate e curajul. A doua calitate e cunoștința. Și a treia, caracterul. Curaj, cunoștință, caracter. Mai zic o dată, vin către voi așa, că știu că dacă stau prea mult aici, sunt șanse mari să nu mă ascultați. Curaj, cunoștință, caracter. Mai zic o dată. E o metodă pedagogică bună. Fac cu voi exact ca pun și la școală. Curaj, cunoștință, caracter. Deci dacă ești un om credincios, adică dacă ai o relație personală cu Dumnezeu, nu doar o relație,
Dacă ai o trăire, nu doar o teorie, și dacă ai acceptat voia lui Dumnezeu în viața ta, atunci vei avea curaj, cunoștință, caracter. Femeia asta are curaj extraordinar de mare. Era femeie, stimate surori și doamne, ascultați-mă, în vremea aceea, să fii femeie, n-avea acces, uite cum sunteți voi aici în adunare. Femeile aveau acces numai într-o sală separată, un fel de mama și copilul. De erau 100 de femei la sinagogă și nu erau fix 10 bărbați, nu se ținea slujba. O femeie n-avea voie să întrebe un învățător al legii cum face femeia asta. Dar femeia asta își depășește limita impusă de tradiția din care venea. De ce? Pentru că are curaj. Acum să vă spun ceva. Dacă vrei să te pocăiești, ai nevoie de curaj. Ca să te botezi în apă, ai nevoie de curaj. Să te lași de păcatul din viața ta, ai nevoie de curaj. Să te rogi, ai nevoie de curaj. Orice lucru care presupune credință are nevoie de curaj. Dragii mei, trăim într-o societate dominată de frică. Mulți oameni se laudă că spun așa și în realitate. Am un prieten care e doctor și mi-a zis așa. Zice, vezi pe unii din ăștia care sunt mari, solizi. Dacă îmi vin la doctor, dacă au văzut o seringă, o picat. Și vezi câte o femeie din asta mică, slăbuță, trecută prin nu știu câte operații și nu știu câte nașteri și a avut o grămadă de prunci. Nici nu s-o ridica bine după masa de operație, că ce mă așteaptă prunci acasă, trebuie să plec. Curaj. Curajul nu e în forma în care nu ne echipuim de multe ori. Curajul nu e tot una cu tupeul. Vă rog că noi trăim într-o societate dominată de tupeism și tupeu. Tupeu înseamnă nesfințire. Lipsă de bun simț. Curajul înseamnă puterea de a acționa pe baza a ceea ce Dumnezeu promite aici. Curajul de a spune dacă Dumnezeu a promis. Pe mine nu mă interesează, știu că se va împlini. Curajul, mamă dragă, tu care te rogi pentru copilul tău, de a crede că dacă Dumnezeu a promis printr-o lucrare, că va lucra în dreptul copilului tău, chiar dacă astăzi starea lui este cum este, Dumnezeu va lucra. Curajul să crezi. Curajul să crezi că într-o zi vei putea scăpa de viciile tale și de păcatele tale. Curajul să crezi că Dumnezeu îți poate schimba viața. Asta înseamnă credință. Curajul. Nu e chestia aia, bă, dar cum să mă pocăiesc? Că nu mă pot ținea. Câți descurajatori profesioniști n-aveți în jurul vostru care să vă spună, bă, dar cum să te pocăiești tu? Că nu te cunosc eu pe tine, nu știu eu ce faci tu, nu știu eu ce îți poate ție viața. Curajul de a spune, cred că Dumnezeu îmi poate schimba viața. Curajul de a crede că în ciuda faptului că ești un om păcătos, Dumnezeu poate face din tine un sfânt. Curajul de a crede că într-o lume în care nimeni nu se roagă, tu poți fi un om al rugăciunii. Curajul de a crede că într-o lume în care cei mai mulți oameni trăiesc în păcat, tu vei avea puterea să duci o viață curată și în ascultare de Dumnezeu. Asta înseamnă credință. Nu există credință fără curaj. Mă, o trecut pandemia peste noi și în timpul pandemiei tremurau oamenii și repetau Psalmul 91. O să moară o grămadă și stânga și dreapta, dar de mine nu se va apropia. Bă, oameni dragi, haideți să fim serioși. Până la urmă, toți s-au apropiat. Și de... Cam toți au trecut în COVID până la urmă, dar vă zic ceva. A fi credincios înseamnă să ai curaj. Am un prieten care e doctor și care nu e pocăit și care mi-a zis, mă, v-am văzut și pe voi la pandemie. V-am văzut, tot a zis că voi credeți în rai, în viață veșnică, dar cum? Dintr-o dată. Acum, eu am învățat ce înseamnă curajul de la o femeie în vârstă într-un autobuz în București. Mi-aduc aminte, eram student, în vremea aia București era ca o junglă urbană. Mi-aduc aminte, venit de la țară, din județul Bihor, cu plasa de rafie în mâna dreaptă și într-un autobuz în București, în dreptul Gării de Nord, nu mai văzut în viața mea, toate gările la un loc nu erau cât Gara de Nord din București. Și m-am trezit acolo, urcând într-un autobuz, cineva mi-a zis, fiate, merg cu autobuzul ăla așa. Și în autobuz am văzut o fază care mi-a ridicat tensiunea și mi-a creat așa o stare, nu știam ce să fac. În autobuz era un tânăr, un adolescent, în vremea aia telefonul era o chestie foarte valoroasă, căruia niște băieți mai bine făcuți i-au furat telefonul, încercau să-l ia, până la urmă l-au luat. Și l-au bătut, dar l-au bătut, cum să vă spun, crunt. Era în autobuz, era căzut pe jos și ăștia trei îi loveau cu picioarele, toți trei, unul dintr-o parte, unul din alta. Eu eram, autobuzul era în stație. Arhiplin autobuzul, eu eram acolo lângă ușile din spate, în apropiere de ei și tu mă gândeam cum să fac. Tu mă gândeam cum să procedez. Eram buna fugă în vremea aia. Am rămas destul de bun și acum în cască necesară. Și m-am gândit, mă gândeam, mă, dacă l-aș lua în spate și aș fugi, aveam în mintea mea tot felul de scenarii. Dacă l-aș lua în spate și aș fugi, ce se va întâmpla? Și între timp, între mine și oamenii ăștia, nu știu, dacă era un bărbat
Dom'le, era unul, era bine făcut, solid, dus la sală, m-am tot uitat la el și încercam cumva să-l fac să intervină din priviri. Știți cum e? Mai văd în adunare faza asta, între soț și soție, între părinți și copii. Nu lui pătata, când se uita la noi odată în adunare, să vezi cum era, ca sfinții. Mă uit la omul ăla și încerc să-i fac semn cu privirea. Ăla nimic, stătea așa. Mă văd în biserică de multe ori, n-are ce se uită până tine, până lângă tine. Și tot mă uitam la el, încercam să-i fac semn, nimic, nicio reacție. Parcă era prea mort ca să fie viu și prea viu ca să fie mort. La un moment dat, în tot autobuzul, niciun om, nimic, niciun om, nu zicea nimic. La un moment dat, se ridică o femeie de 1,5 m, slăbuță, cu o pălărie pe cap, vreo 70 ceva de ani femeia asta. Se ridică și se duce la ea 3. Dom'le, și când se duce aia, micuță, la ea 3. Avea și o față de profesoară de chimie sau de matematică. Mi-a inspirat întotdeauna mult respect cele două materii. Se uită la ei și începe efectiv să le predice, să le vorbească despre faptul că noi suntem popor creștin, despre cum ar trebui să ne comportăm. Și aia 3 parcă dintr-o dată au rămas ca hipnotizați, paralizați, toți 3. Nici unul nu mai avea puterea să acționeze. Le ține la ăștia 3 o lecție de morală extraordinară. După aia se duce la omul ăla, care era avarii. Se duce la el și începe să-i spună, mă, omule, tu ești aici așa de mare. Copilul ăla care e bătut ar fi putut să fie copilul tău. Cum adică despre samariteanul milostiv? Nu, niciodată. Și să fi văzut pe ăla cât era de mare, așa se termină. Parcă era un copil de clasa 3, a scos la ora de matematică în față, fără să știe răspunsul. Ea era de 1,5 m, 50 de kg cel mult. Și predica și zicea, și el zicea, așa e, Doamne, aveți dreptate, nu se mai poate în țara asta. Să fi văzut în autobuz, dintr-o dată, 4-5 samariteni milostivi sărind, nu te de unde. Da, Doamne, nu se mai poate, în țara asta nimeni nu ia măsuri. Acum, dintr-o dată, Domnule, s-au născut în ei conștiință, până atunci conștiința lor era moartă. Să trezesc că ea 4-5, pun mâna pe ea 3, imediat se restabilește ordinea, totul de la cine credeți? Nu de la ăla bine făcut, nu de la tare, nu de la care te-ai fi așteptat, ci de la femeia asta de 1,5 m, care a avut curajul de a face ceva ce unul solid n-a avut curaj. Eu vă spun ceva, multe familii sunt ținute de femei de felul acesta. Multe biserici sunt ținute de oameni nebăgați în seamă. Multe lucruri și lucrările lui Dumnezeu sunt ținute de oameni curajoși, nesemnați, micuți, la care te uiți și zici, bă, niciodată. Știți că am văzut, de exemplu, pe Dumnezeu lucrând, nu să uit niciodată în adunare, când eram copil, a venit un proroc cunoscut și s-a întâmplat o minune. Dumnezeu a vindecat pe cineva. Dar tot Dumnezeu ne-a vorbit după aceea. Minunea nu s-a făcut pentru că a fost omul ăsta aici, ci minunea s-a făcut pentru că și ne-a dat un nume din adunare. Femeia asta se roagă de ani de zile ca Dumnezeu să lucreze. Noi avem senzația că e curajul în formele astea. Mă, ăla are curaj, că e mare, că e tare, că are voce. Vreau să vă spun ceva. Curajul e încrederea neclintită în ceea ce Dumnezeu promite. Asta înseamnă curaj. Eu nu mă bazez pe forțele mele, că asta înseamnă tupeu. Ci eu mă bazez pe promisiunile lui Dumnezeu. Și ca un copilaș, care atunci când tata îi face o promisiune și zice, tata o promis, știu sigur că se ține de promisiune și eu, împreună cu voi, mă agăț de promisiunile lui Dumnezeu. Și dacă Dumnezeu a promis că va fi cu mine din prima clipă a vieții mele până în ultima clipă a vieții mele și de voi trece prin valea umbrei morții, El este cu mine. Oricât de greu ar fi necazul, mă încred în El. Oricât de adâncă și de amară ar fi suferința prin care trec, știu că Dumnezeu e cu mine și am curajul ăsta. Slăvit să fie numele Lui. Apoi, a doua calitate e cunoștința și a treia caracterul deja a trecut de 5. Dar la 800 de program, să știți. Îmi place așa să vă anunț. Numai de dragul de vă scoate cu câțiva așa din obișnuința voastră. Nu că n-aș fi putut să le evit. Al doilea lucru, cunoștința. Credința adevărată are cunoștință. Dom'le, am auzit pe unii zicând, crede și nu cerceta. Mă voi zice, învățați la biserică, crede și nu cerceta. Nu există așa ceva în Biblie. Din potrivă, știți ce zice în Biblie? Cercetați și apoi credeți. Dacă tot ai venit la biserică astăzi, vreau să spun ceva. Tu dacă ai venit la biserică astăzi, ai venit tocmai ca să cercetezi. Crede și nu cerceta nu există în Biblie. Din potrivă, Biblia zice să cunoști mai întâi și după aia să crezi. Numai cunoștința asta nu vine de la oameni, ci vine de la Dumnezeu.
Femeia asta știa despre Iisus multe lucruri pe care nu le știau toți fariseii și cărturarii în loc. Știți ce spune despre Iisus? Îi spune, tu ești Dumnezeu și tu ești Fiul lui David. Așa scrie după el în versetul 22. Doamne, Fiul lui David. Nu știau fariseii treaba asta. Mulți români astăzi nu știu că Iisus e Dumnezeu. Mulți nu știu cine e Fiul lui David, Mesia. Ea îi spune așa. Tu ești Mesia, Salvatorul, singurul care mă poate mântui și tu ești singurul care poate să-mi schimbe viața. De unde știa femeia asta? Nu, dacă ați avea Biblia cu voi, ați întoarce pagina și ați aflat de unde. Ați întoarce pagina la Matei, capitolul 16, unde Domnul Iisus își întreabă ucenicii cine zic oamenii că sunt eu Fiul omului și ei spun. Și la un moment dat Petru zice, tu ești Hristosul Fiul Dumnezeului celui viu. Și Domnul îi răspunde versetul 17, capitolul 16, tot în Matei. Ferice de tine, Simone, fiul lui Iona, fiindcă nu carnea și sângele ți-a descoperit lucrul acesta, ci Tatăl meu care este în ceruri. No, de unde știa femeia asta că Iisus e Dumnezeu și că e Mesia? Că n-avea nicio zi de școală, nici nu mers la teologie, nici nu mers la biserică să afle. De unde știa? De la Tata din cer. Ascultați-mă! Cunoștința care vine de la oameni îngânfă, pe când cunoștința care vine de la Dumnezeu te zmerește. Drept dovadă e atitudinea acestui femei. De aceea mă rog în seara asta, Doamne Dumnezeule, atinge-te de inimile noastre. Amin. Vă mai dau un exemplu. Când am făcut o bisericuță, unde am fost pastor prima dată, a rămas fără acoperiș la biserică. A rămas pentru că l-am dat la o parte, împreună cu câțiva frați plini de har și el și a rămas cu biserica descoperită. Pentru că oamenii nu mai dau bani să terminăm biserica. M-au lăsat pe mine cu fratele Pavelea și încă vreo doi. Și atunci, evident că m-a rugat să nu plouă. Mai întâi, de plouat, o ploua dar nu tare. După aia a zis, Doamne, fă cumva să ne dai bani să terminăm. Și Dumnezeu mi-a trimis un domn ortodox, de vreo 30 și ceva de ani, care era din familie de pocăiți, maică se era pocăită, dar n-avea habar de ce se întâmplă în biserică. O visat că au venit la el un om care a spus, du la biserică banii ăștia, erau exact banii care aveam nevoie. Au venit la mine și mi-a zis, uite, Dumnezeu mi-a pus în gând să aduc banii ăștia, mi-a vorbit așa. Și după aia zice, domnul pastor, văd că aveți aici nevoie să terminăm. Biserica era mărită. Zice, să știți că eu vă ajut. Dar, zice, eu nu lucrez în biserică. Eu nu intru în biserică, m-am întâlnit cu el undeva afară. Mie mi-a zis mama că eu când intru prima dată în biserică, eu mă pocăiesc. Și eu nu vreau să mă pocăiesc. Deci, dacă vreți, eu lucrez la biserică, mi-aduc oamenii, lucrez ei în interior, dar eu lucrez mai în exterior. O zis, uite, vă ajut că facem și cu polistiren, a fost așa de simpatic. Că știți cum e? Când Domnul vrea să stea la exterior, lasă-l acolo. Când pruncii vor, lasă-l acolo. Dumnezeu lucrează la interior. Am zis, bine. Dar când lucram la acoperiș, încă cu alții erau sus pe acoperiș și îi ziceam, mai ai grijă să nu pice în biserică. Dacă pici, te pocăi instant. Când a terminat construcția bisericii, omul nu vine la biserică. Dar știți că nu a venit, că nu a fost obligat. De ce? Că avea în familie o binecuvântare. Și sora sa avea o binecuvântare, trebuie să vină. Nu au ce face, trebuie să vină. Și omul ce să fac? Înainte mă avertiza, fii atent, domnul pastor, eu nu mă pun pe genunchi. Că mie mama mi-a zis toată viața, când intri prima dată în biserică, tu piși pe genunchi și te pocăiești. Eu nu mă pun pe genunchi. Orice ar fi, vin la biserică, dar nu mă pun pe genunchi. Au venit la biserică, nu voi uita niciodată, că eu eram acolo cu jumătate de oră înainte de program, exact cum e la voi și biserica. Exact la fel ca asta, vedeți bisericile de pocăiților seamănă între ele. O intrat omul cu ușa aia acolo în spate, dar ușa noastră era mai îngustă, cărarea fiind mai îngustă, bisericuța puțin mai mică. Și mi-aduc aminte, stai mai liniștit, că pot vorbi și fără microfon. Îmi aduc aminte că în momentul când o intrat în biserică, eu eram pe aici, mai era un frate de biserică, o intrat exact ce zic mai des. Toată viața am zis, probabil că am sunat și psihologic de asta. Când a intrat în biserică, primul lucru a căzut pe genunchi la intrarea în biserică și nu s-a mai dat jos de acolo, nu s-a mai dat dus din ușa bisericii, vreo 20 de minute era la începutul programului de biserică, oamenii așteptau, 1-2 ori reușit să treacă pe lângă el, noi n-aveam alte ușe cum am văzut pe lateral, mai. Și așteptau oamenii în spatele lui. Nu mai avem nevoie de nicio predică, în ziua aceea Dumnezeu o schimba viața. Acum vreau să-i spun și vouă în același lucru. Dacă vine cunoștința asta de la Dumnezeu, ea îți schimbă viața.
Tu poți să fii astăzi aici pentru că te-a dus tata, mama, pentru că ai promis unui prieten. Poți veni aici, ai venit pur și simplu, dintr-un motiv greșit. Poți fi aici astăzi pur și simplu. Te uiți câteodată peste adunare și zici, bă, clar, asta nu vreau să fie aici. Sau persoana asta, sau omul ăsta, sau femeia asta. Poate ai promis vecinii tale, bă, mă duc la biserică, te bate la cap de atâta mare de vreme, hai la biserică, nu, mă duc și o dată, dar apoi mă lași în pace. Nu vreau să spun ceva, Dumnezeu îți poate schimba viața. Mai zic o dată, Dumnezeu îți poate schimba viața. Nu cunoștințele mele, nu carnea și sângele. Când Domnul Iisus spune nu carnea și sângele, adică nu Adi Mocan sau cineva te poate convinge că e păcătos. E cineva prezent în locul acesta care îți poate schimba viața. Și acesta e Dumnezeu. Poți asculta o grămadă de predici, o grămadă de predicatori. Poți zi de zi să auzi din Biblie o grămadă de texte și viața ta să rămână la fel. Dar când Dumnezeu se atinge de mintea ta și îți dă cunoștința aceea care schimbă viața, viața ta se schimbă. De aceea rugăciunea mea rămâne aceeași. Aduceți-vă aminte că am spus până acum la un moment dat, Doamne, Tată din ceruri, în seara asta, în biserica din Săcăras, trimite Duh de cercetare, fă să-i simțim apropierea, ca să putem sta în picioare, prorocește învierea. Ar vrea în seara asta ca Dumnezeu prin Duhul Sfânt să se atingă de fiecare persoană din locul acesta. Tu care ai venit în locul acesta adus de alții sau ai venit pur și simplu din politețe pentru un cunoscut al tău, în ciuda acestui lucru, Dumnezeu îți poate schimba viața. Credința înseamnă curaj, dar înseamnă în același timp și cunoștință. Dar nu e o cunoștință omenească. Nu e o cunoștință care vine de la un om, ci o cunoștință care vine de la Tatăl din ceruri. Și aș vrea așa de mult să spun și ție, cum i-a spus Domnul Iisus lui Simon Petru, ferice de tine, nu Simon, în locul lui Simon, pune numele tău, ferice de tine că nu carnea și sângele, adică nu Adrian Mocan din Oradea ți-a vorbit astăzi, ci Tatăl din ceruri. Și Tatăl din ceruri îi spune în această seară, pocăiește-te omul, pocăiește-te omule. Și Tatăl din ceruri spune în seara asta, viața ta poate fi schimbată. Și Tatăl din ceruri spune în seara asta, te iubesc cu dragoste veșnică. Și Tatăl din ceruri se poate atinge de tine, de trupul tău, de mintea ta și de sufletul tău și poate să schimbe viața chiar în seara aceasta, slăvit să fie numele Lui. Și mai există un al treilea lucru și cu asta chiar închei. Am zis așa, prima calitate a credinței, care aduceți aminte, curajul, da? 2, cunoștința. Și 3, caracter. Știți ce înseamnă caracter? Bă, ce spui, aia faci. Nu că să spui una și după aia faci alta. Adică ce? Ce-a zis femeia asta? Ce-a zis despre Iisus? Vă aduceți aminte? A zis, Doamne și Fiul lui David. Ce-a zis Domnul Iisus către ea? Zice, n-am venit, zice, n-am venit decât la oile pierdute de casă de Israel. Adică, știți cum e asta? Hai că vă spun așa. E ca și cum tu ai venit la biserica asta în seara asta, cineva la poartă ar fi stat acolo și ar fi zis așa, tu nu ești pălistă, pleacă. Ai mai fi că capul dacă pe aici. Îți garantez, 100%. Nu! No. Știți de fapt despre ce e vorba. Știți care e reacția acestei femei? Când Domnul îi spune, tu și fata ta nu ești pe lista mea. Știți ce am fi avut noi ca reacție? Vă spun un lucru. Noi când vrem să obținem de la cineva ceva, de obicei îl lăudăm. Și zicem, mă, numai tu mă poți rezolva. Știi vorba asta? Numai tu mă poți rezolva. Și tu omul ăsta și faci niște complimente. Mă, ce fain acordeon. După aia, omul se uită la tine și zice, așa e cum zici. Numai eu te pot rezolva și acordeonul meu e fain. Numai că nu-ți rezolv problema, că tu nu ești pe lista mea. Nu știți care ar fi reacția noastră omenească la o chestie de genul ăsta? Vă spun eu. Ar fi, lasă-că și altul poate rezolva. Și acordeonul nu-i așa fain. Așa face noi. Dar femeia asta zice despre Iisus și zice așa, tu ești Dumnezeu și tu ești Mesia. Dar care e răspunsul ei? Din tot ce v-am zis eu, uitați predica, dar nu uitați reacția femeii. Versetul 25. Poate pe videoproiector. Pune te rog eu, versetul 25 să vadă oamenii clar. Zice așa. Așa îmi place de mult versetul ăsta, că vreau să mergeți în locul ăsta cu el în inima și în suflet. Zice Matei 15, versetul 25. Zice Matei 15, versetul 25. Dar ea a venit, vă citesc eu și după aceea o să vedeți și pe videoproiector, și s-a închinat zicând, uitați-vă acolo, dar ea a venit și s-a închinat zicând, ce? Doamne, ajută-mă. Cum e scris Doamne? Cu D mic sau cu D mare? Vă vedeți până acolo? E cu D mare. Știți de ce cu D mare? Că e Dumnezeule. Adică femeia asta se uită la Iisus și vede în el, mai mult decât un simplu proroc, mai mult decât un simplu om, vede Dumnezeu și spune, Dumnezeule, ajută-mă.
Adică, mă înțelegeți ce vă spun? Domnul îi spune, tu nu ești pe lista mea. Și dacă am fi fost noi în locul ei, probabil am fi spus, m-am săturat și de tine, nu vreau să aud de tine. Dar femeia asta, spune Biblia, a venit la el, i s-a închinat și a zis, tu rămâi mai departe, Domnul. Fie că mă ajuți, fie că nu mă ajuți, fie că sunt pe lista ta, fie că nu sunt pe lista ta, tu rămâi Dumnezeu. No, asta înseamnă caracter. Și asta vrea Dumnezeu de la noi. Dumnezeu vrea de la tine, draga mea, tu care te-ai pocăit de câțiva ani și ai trecut în ultima vreme printr-o grămadă de necazuri și de probleme și e supărată pe Dumnezeu pentru că Dumnezeu a îngăduit toate astea în viața ta. Dumnezeu vrea de la tine să poți să-i spui în această zi, Doamne, tu rămâi mai departe de Dumnezeu. Fie că vindeci, fie că nu vindeci. Noi nu suntem în biserică în seara asta ca Dumnezeu să ne dea bani sau să ne dea vindecare. Și noi suntem în seara asta în biserică pentru că Dumnezeu merită închinarea noastră pentru simplul fapt că El este Dumnezeu. Mai zic o dată, Dumnezeu merită închinarea noastră pentru simplul fapt că El este Dumnezeu. Din veșnicie în veșnicie, spune Scriptura, Tu ești Dumnezeu. El merită să-L slujesc, merită ascultarea mea. De ce? Pentru că El e Creatorul meu, viața mea e limitată, eu nu sunt decât un fir de praf, un fir de abur care se ridică puțin el și apoi pierde. Viața asta e atât de trecătoare și de-aș avea un microfon la toți bătrânii din locul ăsta, nu vă supărați pe mine că zic bătrâni cuiva, că prin comparație cu veșnicia, toți suntem tineri. Numai că vă spun ceva, dacă v-aș întreba cum vă trecut viața până acum, mi-a spune, mă, parcă s-a dus într-o secundă, parcă mai ieri eram la școală, parcă mai ieri eram la sanie, parcă mai ieri eram în sat, de câte ori trec pe lângă casa copilăriei, parcă aștept să apară bunica în prag, cu toate că s-a dus cu ani mulți din lumea aceasta. Pentru că viața este așa, un abur care se ridică puțin și apoi pierde. Dar vreau să vă spun un lucru, dragii mei, credința înseamnă caracter. Credința înseamnă să-i spune Dumnezeu, Doamne Dumnezeule, Tu meriți în lumea asta care e dominată de moarte, de boală, de cancer, de suferință, de durere, de pierdere, de păcat. Meriți, Doamne Dumnezeule, toată închinarea mea pentru simplu fapt că Tu ești Dumnezeu. Motivul pentru care îngerii stau în prezența lui Dumnezeu, spune Biblia, este să repet un singur lucru. Sfânt, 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 Sfânt este Dumnezeu roștirilor și tot pământul este plin de gloria acestui Dumnezeu. Ascultă-mă bine seara asta. Tu care ești dezamăgit de Dumnezeu pentru faptul că Dumnezeu a îngăduit în viața ta toate necazurile prin care treci. Dumnezeu le-a îngăduit în viața ta cu un scop. Dar vreau să-ți mai spun ceva. Dumnezeu merită închinarea ta. Fie că Dumnezeu te vindecă, fie că Dumnezeu te vindecă, fie că Dumnezeu rezolvă, fie că nu rezolvă. El merită toată închinarea noastră. Slăvit să fie numele Lui. Îmi place așa de mult atitudinea acestei femei, zice Biblia, dar ea a venit și s-a închinat și a zis, Doamne, ajută. Domnul se uită la ea și spune, voi sunteți din categoria câinilor. Acum câinii, în viața noastră, nu au viață chiar așa grea ca atunci. Dar nu prea era ok, adică să te numească careva așa. Și femeia asta zice cu mult simț, și cu asta voi încheia. Zice, Doamne, fiu din categoria cățeilor, dar și cățenii mănâncă ce? Firmiturile care cade la masa stăpânilor. Știți care e rugăciunea mea în seara asta? Doamne, de pe masa ta din cer, lasă să coboare încă o firmitură de har. Amin. Pentru că poate noi fiul cel mai sfânt, zice. Doamne, nu-s cel mai bun, nu-s cel mai vrednic, nu-s cel mai vrednic, nu-s cel mai vrednică. Dar știu ceva. Că și eu trăiesc cu firmitură care cade de la masa stăpânului din cer. O să fac o rugăciune, ați fost așa de ascultător, nici nu mai știu pe capul, că atunci și ceva, nu zicesc. Dar o să fac o rugăciune, pentru că ați fost așa de ascultător, nu am văzut pe nimeni dormit, sau cel puțin și dormit s-au scos destul de bine să nu pără. Așa că vreau să vă felicit pentru faptul că ați reușit să stați un ceas și 20 de minute, cam așa, să ascultați predica. Aș vrea să vă invit să stați în picioare până împreună cu mine. Dar dacă v-am chemat să vă ridicați în picioare, v-am chemat să vă ridicați în picioare, și aș vrea să mai aveți puțin timp de răbdare. Eu am un drum mai lung de făcut ca oricare dintre voi. În momentele care urmează, acolo unde sunteți, am această rugăminte și vă mulțumesc pentru atenția de până în acest moment. Dar aș vrea în clipele care urmează să stați cu ochii închiși acolo unde vă aflați. Nu știu ce te-a adus în seara asta aici, dar știu că Duhul lui Dumnezeu îți poate schimba viața. Poate părinții tăi s-au rugat pentru tine, bunicii tăi s-au rugat pentru tine. Și seara asta e seara în care Dumnezeu ne ascultă rugăciunea.
Aș vrea să stați cu ochii închiși. Am atâta rugăminte la voi. Stați cu ochii închiși în clipa asta. Și am o singură rugăminte către Tatăl din cerul. Tatăl din cerul, te rog, lucrează. Tatăl din cerul, în numele Domnului Iisus Hristos, Sfântul Spân, lucrează. Aș vrea să simt în seara asta aici cel susul lin și subțire al prezenței lui Dumnezeu. Și Duhul lui Dumnezeu să schimbe viața ta. Până acum ai avut o religie, din seara asta te îndemn să ai o relație cu Dumnezeu. Până acum ai avut o teorie, dar Dumnezeu poate transforma teoria în practică și poate coborî tot ce știi de la nivelul minții, la nivelul inimii și să schimbe viața. Până acum ai crezut că a crede înseamnă să spui că voia ta e ceea ce contează, dar astăzi ai învățat că a crede înseamnă să înțelegi voia lui Dumnezeu așa cum este în Scriptură și să o accepti și să spui, Doamne, indiferent de ce s-ar întâmpla, vreau să ascult de Tine. Vreau în seara asta să fac o rugăciune și acolo unde ești, dacă ești în seara aceasta aici și vrei să te rogi și vrei ca Dumnezeu să schimbe viața, vreau să mă rog pentru tine. Aș vrea să ai curajul să te rogi. Aș vrea să ai curajul să îi spui lui Dumnezeu, Doamne, mă pocăiesc. Aș vrea în această zi să ai cunoștința asta care vine de la Dumnezeu și caracterul de a-i spune lui Dumnezeu, Doamne, indiferent de ce ai hotărât să faci cu mine, Doamne, nu vreau să plec acasă până când nu te atingi de mine. Dacă este cineva în seara asta aici, din această categorie, care crede că Dumnezeu îi poate schimba viața, în timp ce fac rugăciunea asta, aș vrea să îndrăznesc să stai cu mâna ridicată sus. Poate unora le va fi rușine să ridice mâna. Dar am să vă întreb ceva. Cum ți-ar fi rușine să te pocăiești? Cum să-ți fie rușine de Dumnezeu? Cum să-ți fie rușine de Dumnezeu într-o biserică? De-aia aș vrea în momentele care urmează, dacă îi cineva în locul acesta, care vrea să-i spună lui Dumnezeu, Doamne, vreau credință adevărată, nu religie, dar m-am săturat de religii, vreau prezența Ta, Doamne, vreau o relație personală cu Tine, vreau ca Tu să-mi schimbi viața în seara asta. Și crezi că Dumnezeu îți poate schimba viața, în timp ce rostezi rugăciunea asta, aș vrea să îndrăznesc să stai cu mâna ridicată sus, pentru că vreau să mă rog în mod special pentru tine. Și ridicarea ta de mână e un fel de a-i spune lui Dumnezeu, Doamne, am nevoie de Tine, sunt aici, Doamne, Tu ești Dumnezeu, Tu ești Fiul lui David, Tu ești Mesia, Tu ești singurul care mă poate ajuta. Dacă vrei în seara asta să mă rog pentru tine, acolo unde ești, vreau să stai cu mâna ridicată sus. Voi face rugăciunea asta pentru tine. Dumnezeu să te binecuvânteze. Dumnezeu să te binecuvânteze. Dumnezeu să te binecuvânteze. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Dacă mai este cineva din aceeași categorie, Dumnezeu să vă binecuvânteze. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Dumnezeu e prezent aici. Dumnezeu e prezent în seara asta. Seara asta n-am programat-o eu și fratele Liviu. Seara asta Dumnezeu a hotărât să-ți vorbească. Tu să auzi cuvântul lui Dumnezeu și viața ta să se schimbe. Tu nu ți-ai programat ca Dumnezeu să schimbe viața, dar în seara asta Dumnezeu schimbă viața. Dumnezeu se atinge de sufletul tău, de mintea ta, de trupul tău și simți prezența Lui. Și simți cum Duhul lui Dumnezeu schimbă viața. Doamne Dumnezeule, stăm înaintea Ta, mă rog pentru toți aceia care stau cu mâna ridicată. Am văzut, Doamne Dumnezeule, multe mâini, dar mai ales, Doamne, știu că sunt în locul acesta suflete genunchiate înaintea Ta. Am văzut ochi care varsă lacrimi și știu, Doamne Dumnezeule, că sunt oameni care în inima lor se roagă ca femeia cananită. Doamne, Fiul lui David, ai milă de mine! Ai milă, Doamne, de cei care în seara asta strigă către Tine, așteptând de la Tine, Doamne, schimbare, transformare, eliberare, în numele lui Iisus Hristos. Doamne, sunt oameni care au nevoie în seara asta să fie iertați de păcatele lor. Sunt oameni, Doamne, care au nevoie în seara asta să fie transformați de Tine prin Duhul Cel Sfânt. Sunt oameni care în seara asta, Doamne, strigă către Tine, la fel ca femeia asta disperată. Iisuse, Tu ești singurul care poți salva. Sunt oameni care au încercat să salveze viața prin puterile lor, dar n-au putut. Sunt oameni care au așteptat ajutorul la oameni, la doctori, la psihologi, la psihiatri, dar n-au găsit nicăieri. Doamne, în seara asta, acești oameni se prăbușesc la picioarele Tale. Întindeți, Doamne, mâna în numele Domnului Iisus Hristos. În numele lui Iisus Hristos, fie liberat în seara asta. În numele Celui care a murit la Golgota pentru păcatele noastre, fie liberat de săputerea oricărui păcat. Doamne Dumnezeule, atinge-te de cei care în această seară sunt aici în biserică și așteaptă de mult, Doamne, ca puterea Ta să-i schimbe, ca puterea Ta să-i libereze. Schimbe traiectoria vieții. Te
rog în seara asta, lucrează prin Duhul Tău cel Sfânt. Vreau să simțim prezența Ta și plecând din locul acesta, să putem spune din toată inima, mare este Dumnezeul nostru și vrednic să primească toată gloria, cinstea și slava. O, Doamne, ești vrednic să fii lăudat, ești vrednic să fii înălțat. Îți mulțumesc, Doamne, că cercetezi biserica Ta. Îți mulțumesc, Doamne, că cercetezi pe cei care nu Te cunosc cu adevărat și în clipa asta mulți dintre ei varsă lacrimi înaintea Ta. Tu ai spus că ferice de cei ce plâng pentru că vor fi mângâiați. Lasă ca Duhul Tău cel Sfânt să mângâie în seara asta. Duhul Tău cel Sfânt să îl schimbe în seara asta. Duhul Tău cel Sfânt să cerceteze în seara asta. O, trimite, Doamne, Duhul Tău care să-L transforme vieți în numele Lui Iisus Hristos. Știu, Doamne, că ești prezent aici. Și cred, Doamne, că vei face în seara asta ca în inimile celor mai mulți de aici să existe, Doamne, nu o teorie, nu o religie, nu o voință proprie, ci o credință adevărată care să schimbe viața. Îți mulțumesc. În numele Domnului Iisus, prin Duhul Sfânt. Amin.